faci, iar dacă apare o problemă, încă 3 fac pași. Rămân 2 care se ceartă între ei despre cum ar fi mai bine să păzească banii tăi. De obicei citești rapid pe cei care îți zâmbești și de fapt nu te înghit. E văd prietenia ca pe o afacere și falimentul tău ca pe o binefacere. Ai o anumită vârstă, un anumit statut, încât să recunoști cum te-ai făcut chiar de la început. Și nu te fac vorbele de bine, ai zice că mai degrabă te pun în gardă. Nu cer niciun fel de tratament special dacă asta înseamnă să faci mâna în buzunar, pentru că nu ai făcut nimic să meriți prietenie condiționată de limita de credit. Uită-te atent la ei, da, da, la prietenii tăi. Sunt de partea ta, la bine, oare vor fi și la rău cu tine? Uită-te atent la ei, da, da, la prietenii tăi. Sunt de partea ta, la bine, oare vor fi și la rău cu tine? Asta e despre prietenii care, să fie clar, te-au lăsat odată și sunt gata să o facă iar, care nu ezită nici măcar o clipă să își ceară să fii cel care o ia pentru echipă. Orice-ar fi, ții mereu capul sus, te privesc în ochi și pare că nu au nimic de ascuns. Își aleg vorbele foarte atent și orice cuvânt de-a lor sună a compliment. Zi de zi apar alte personaje care urmăresc constant tot felul de avantaje, care nu ezită să îți folosească numele ca să își apere până la capăt interesele. Și vezi, sunt gata oricând să te aprobe. Tu ești pe primul loc și vor să îți aducă probe, dar sunt vorbe, niciodată fapte. Ți-e rușine de rușinea lor și răbdarea ta-i preterminate.